fosta soție a lui Dragnea, solicitare exploziv către Instan. Bombonica Prodan a cerut să înceteze procesul penal în cazul său. Care este motiva ea? Bombonica Prodan a cerut către înalta curte, prin intermediul avocatului său, să înceteze procesul penal în cazul său pentru ce a achitat prejudiciul de 110.000 lei, anun Realitatea TV. Asta înseamnă ce fosta soie a lui Liviu Dragnea mi-asumă o parte din vin. Bombonica Prodan a fost trimis în judecat în dosarul în care Liviu Dragnea este judecat pentru instigare la abuz în serviciu în legătură cu angajarea a două membre de partid la Direcția Generală de Asistent Social sublinierei Protecția Copilului, DGASPC, Teleorman. Fosta soție a lui Liviu Dragnea, Bombonica Prodana, este acuzat de abuz în serviciu, alturi de fost subliniere-fi din Direcția Generală de Asistent Social sublinierei Protecția Copilului Teleorman. Ea a fost pus sub acuzare pentru ce, în perioadele 3 martie – 1 august 2008 sublinierei 3 iulie 2009 – 1 august 2010, nu a sancționat două subordonate încadrate în funcția de referent la instituțiile pe care le conducea, de sublinierei sublinierea ce nu s-au prezentat la serviciu sublinierei nu au respectat prevederile contractului individual de muncă sublinierei fi sublinierea postului.